Bună ziua! Sunt Mihai Rimia, directorul artistic al Operei Brașov și am bucuria și onoarea de a anunța realizarea unui parteneriat între instituția noastră și concursul internațional de canto Ionel Perlea, ce se va desfășura în perioada 27-29 mai 2021 la Slobozia. Prin prezența noastră la acest concurs ne propunem promovarea tinerilor artiști. În acest sens acordăm un premiu special concretizat în realizarea unui rol de operă pe scena noastră. Aștept cu interes desfășurarea acestui concurs internațional de canto, aceasta fiind și un semn de revenire la normalitate după un an de pauză în arta lirică mondială.